Sunt multe motive. Cel puțin cele pe care le-am constatat eu în cabinet sunt de diverse naturi. Poate că frecvent oamenii nu-și dau seama ce se întâmplă cu ei. Nu înțeleg ce se întâmplă cu ei și poate nici cei din jur nu înțeleg. Am auzit de multe ori replici de genul așa a fost el tot timpul, mai stresat sau așa e felul, și atunci nu-și dau seama că sunt într-o zonă în care se poate interveni medicamentos sau cu psihoterapie și că pot fi ajutat. Se obișnuiesc să trăiască cu anxietate sau cu depresie. Cel mai frecvent cei care nu ajung la psihiatru sunt cei care trăiesc cu anxietate, de exemplu, sau cu depresii ușoare. Sunt patologii care afectează funcționarea pacientului, dar nu suficient de mult încât să îi facă disfuncționali și care mai degrabă generează o suferință individuală. Și atunci omul reușește să ducă în spate povara asta a depresiei sau anxietății, își continuă activitățile, dar cu o suferință și un consum energetic inutile. Am avut pacienți care au intrat în cabinet cu replica asta. Doamna doctor, eu am venit să-mi spuneți că nu sunt nebun sau să știți că nu sunt nebun. Mie vine să zâmbesc când aud replica asta, pentru că noțiunea de nebun pentru un psihiatru nu înseamnă absolut nimic. Noi nu avem definit acest termen nebun. Eu nu știu ce înseamnă nebun. Pentru noi există boli grave sau boli afecțiuni psihiatrice grave sau ușoare și poate afecțiuni care afectează discernământul și unele care nu afectează discernământul. Poate așa aș putea să privesc eu lucrurile. Nebunia, din punctul meu de vedere, nu știu ce înseamnă. Și asta încerc să le explic și pacienților. Aveți o problemă de sănătate. Termenul de nebun nu înseamnă nimic pentru mine. Eu asta încerc să le explic pacienților care vin. În primul rând să le explic că e foarte frecvent, nu e nimic ieșit din comun, că suferă de anxietate sau de depresie. Că sunt foarte mulți oameni care iau tratament, din păcate lumea nu vorbește despre lucrul ăsta. Mai degrabă vorbește despre hipertensiune decât despre faptul că mergi la psihiatru. Și pe de altă parte încerc să le explic că este o afecțiune ca oricare alta, inclusiv, cum să zic, ceea ce cunoaștem la nivel de modificări biochimice la nivel cerebral arată că este o afecțiune ca oricare alta. Ceva la nivelul creierului nu funcționează cum ne-am dorit noi sau cum ar trebui să funcționeze. Medicația face tocmai acest lucru, restaurează neurotransmisia cerebrală, corectează un defect cu care, mă rog, cu o vulnerabilitate cu care majoritatea s-au născut. Sigur, orice anxietate, orice depresie poate să se agraveze și nu rar se întâmplă ca din o depresie ușoară să ajungă la depresie moderată, severă, sau ideația suicidară poate să existe în orice episod, în orice grad de severitate a depresiei, și în depresiile ușoare, și în cele moderate, și cele severe, și există acest risc. Din cauza disperării, pacientul își ia viața, se pierde viața. În special în depresie, sunt foarte multe studii care arată că lipsa de instituire a tratament medicamentos favorizează apoptoza cerebrală, adică distruge celulele nervoase. Antidepresivele au un rol de protecție a celulelor nervoase. Ideea este că, în termeni mai simpli, creierul moare sau creierul are de suferit dacă depresia nu este tratată la timp cu medicația antidepresivă. Există o categorie de medicamente cu potențial adictiv, cum sunt, de exemplu, benzodiazepinele sau barbituricele. Asta ce înseamnă? Sunt medicamente care, dacă sunt folosite în doze exagerat de mari, pe o perioadă prea îndelungată de timp, pot să genereze un anumit grad de adicție. Adică să se obișnuiască organismul cu ele și să fie greu să tratăm această adicție. Însă, adicțiile tot psihiatrii le tratează. Deci noi avem grijă întotdeauna atunci când recomandăm această medicație să fie un regim controlat de administrare, în doze eficiente, pe o perioadă scurtă de timp. Oricum sunt medicamente care îți dau pe rețete speciale. Nu se instalează dependența în o săptămână, două de administrare. O parte din miturile legate de dependența la antidepresiv a apărut și de aici. Patologia noastră are tendința să reapară dacă vulnerabilitatea rămâne. Și sigur, pacientul face un episod depresiv, face tratament, 6 luni, un an, se întrerupe tratamentul, vulnerabilitatea rămâne, în contact cu stresul, după 2 ani iar face un episod depresiv, iar ia medicație. Și atunci oamenii ajung la concluzia, uite, a ajuns dependent de antidepresive, pentru că odată la un an sau la 2 ani, el trebuie să ia antidepresive sau la un moment dat nu mai renunță la ele. De fapt, lucrurile stau invers. Boala sau patologia este de așa natură încât are tendința să se repete pe parcursul vieții și atunci noi intervenim cu medicație la fiecare episod. Dacă are reticențe în a se adresa unui psihiatru, poate că e bine să intervină familia și să zică, uite, te văd că ești stresat, că nu ești bine, hai să vedem ce putem face.